Bravo! Pune-te ca lumea pe el! Bravo! Perfect! Cele mai bune atlete ale categoriei intermediate Berna del Mai, Maria Cristina, Bianca Cristina, Anna Vigna, Super, baby! Bravo! Bravo, Bia, bravo! Scutură brațele și nu te grăbi! Cu cap! Simte peretele! Bravo! Bun, respiră, nu te grăbi! cele 5 wall-walks s-au mișcat repede aceste atlete, mai puțin de un minut. Bia, bravo! Au ajuns la cele 5 wall-walks. Bravo! Concentrează-te! Să vedem cât de aproape vor fi de a termina proba time cap. Lavinia Bârban este cea care începe prima. Bravo, bebe! Tot așa! Nu te lua după ele, țineți ritmul! Bravo! Mai una, respiră și nu te grăbi! Și Diana Preda încep și ele. Hai, fetelor! Bravo, Bia, bravo! Ține abdomenul tare, bravo! Bravo! Scutură brațele! Petrovic Milica begins her 8 power snatches with the 35 kilograms. Suzy Stan și Mimi Alberfi începe și ea. Lavinia Bârban intră din nou în cele 5 wall-walk-uri. 9 minute de lucru, fetelor! 9 minute de lucru! Hai să încercăm un time cap! Hai să încercăm un time cap! Costina Matei se apropie de nou de wall-walk. La fel și Diana Preda. Hai, fetelor! Hai, hai! După acele 5 wall-walks începe o nouă rundă de 18 toast to ring. Două repetări pentru Bianca Șupronia la power snatch. Petrovic Milica has just finished them and begins the last but the next 5 wall-walks alături de Daniela Avram. Hai, fetelor, hai! Ultima repetare pentru Bianca Șupronia, 35 de kg power snatch. Bravo, Bia! Respiră, scutură-te, scutură-te! Și acum fă cu cap! Da! Tu te simți, tu știi! Se duce și ea către wall-walk. Lavinia Bârban lucrează la cele 18 toast to ring. Hai, picioarele sus! Bravo, bebe! Super! Hai, fetelor! Bravo! Maria Nive este și ea la wall-walk. Lavinia Bârban a terminat deja acele 18 Bravo, super! Bine, fetelor, foarte bun ritm. Am o senzație că terminăm în time cap, fetelor. Hai! 5 wall-walk, după toast to ring, urmează wall-walk. Atletele trebuie apoi să-și încarce. Bravo, Bia, cu cap! Ține abdomenul tare! Bravo! Costina Matei a terminat 18. Bravo, iubire, super! Bravo! Te pui pe inele când simți că merge. Respiri pe ele, brațele relaxate. Și rotește fundul acolo, bravo! Hai că stai foarte bine, iubire, super! Nu. Hai! Bun! Ai, bravo! Petrovic Milica and Daniela Avram are working together with Sopronia, Bianca. Bine, Bia, bine! Toast ring. Overhead squat pentru Lavinia Bârban. Bara poate să urce deasupra capului cu orice
fel de formă, dar trebuie neapărat sfatul să fie mână, să rupe. Hai, nu-i nimic, baby, te concentrezi. Nu-i stres. Bine, Matei, și carcă para. Hai, Bia, hai. Bravo, nu-i stres. Hai, fete. Bun. Spune-i să-ți numere. 7 minute, 6 minute de lucru mai aveți. Lavinia Bărban, unbroken overhead squat, 5 follow-up. Bravo, super. Bravo. Și Diana Preda intră la overhead squat. Bravo, baby. Tot așa, țineți ritmul tău că e foarte bun. Bravo. Hai, fetelor, hai! Bravo, super. Mai două bucăți. Controlează. Nu te grăbi aiurea. Hai, frumos, dă-te jos. Bravo. Mai una, nu te grăbi. Bravo, super. Bravo. Scutură brațele și concentrează-te acolo. Hai, fetelor, pe terminați în Skype! Hai, fetelor, hai, hai, hai! Maria Cristina Nisă, Diana Preda, Lavinia Bărban, Cristian, Mina Matei, Silvia Albertina, Petrovici Milița, Sofia, Bianca, Daniela Bravo și Vesna Nesmai. Hai, fetelor, dragi, hai, dragi, bine de tot, hai! Hai, fetelor, asta-i Daniela, Hai. asta-i! Hai, Bianca, sus cu bara! Bine, Maria! Hai, Maria, un pic! Perfect, bravo. Super. Bernadette Michael, Petrovic Milița are going to start the 5 forward head squats. Unbroken pentru Daniela. Senzație, bravo, Bia. Hai, follow-up! Bravo. Lavinia Bărban este Bravo. ultimele 5 follow-up și mai are 3 squat set și terminăm modul! Hai, hai, fetelor, hai! Auzi? Best team! Spune-i să-ți numere ultimele 5. Hai că terminăm în time cap, fetelor, hai! Hai, fetelor, hai! Și sus distanță! Bravo, Bia, super. Bravo. 40 de kilograme, Silvia Alberti la fel! Hai. Hai, Daniela, hai cu locurile! Maria Nița, Lavinia Bărban, Cosmina Matei și Daniela Abram lucrează la follow-up. Bravo, Bia, haide. Preda mai are un pic la Tot acolo, nu scazi ritmul. Lasă să usture puțin. Că-ți revii la inele după. Hai, mami. Hai, da. Bravo, super. Senzație. Bravo. Bravo, fată. Bravo. Super. Te urci pe inele. Hai. 1 minut și 20 de secunde. 1 minut și 20 de secunde. Folosiți-l, fetelor. Hai, fetelor, hai. Hai, fetelor. Bravo, Mo. Hai, fetelor. Come on, Milița. Come on. Bravo, iubire. Hai. Că astea sunt legere. Fetelor și 2 minute. Hai că aveți timp. 2 minute. Când ai terminat, ai zburat la wall-walk. Nu mai te dozezi, nu mai nimic. Îi dai în gură. Hai, ai plecat. Hai, dacă mai puțin de 1 minut. Haide! Acum tragi de tine, hai! Mai este timp, Lavinia. Respiră. Hai, da! Bravo! Hai! Hai, Bianca, voi! Hai, 2-3 respirații și te urci. Hai! Toate mai aveți. Mai puțin. Concentrează-te. Hai, Bia, hai, hai, puțin, hai, hai, hai! Mai două. Hai,
Hai, mai o repetare! Hai că le iei pe fete! Hai, via, ultimele! Bravo, fată, super! Hai! Du-te la bară tare acum, hai să faci o repetare, haide! Bine, bine! Haide! 40 secunde. Hai, baby, că ai un timp! Haide! Dacă bara, Costina Matei termina il timer, dacă bara e în aer, puteți termina. Bravo, Costina Matei, terminați il timer. Hai că ai timp! Bravo! Haide! Dacă bara e în aer, puteți termina. Nu știu, 20-30 secunde, ceva de genul. Concentrează-te, nu te grăbi!